protagonista que no quiero dejar pasar y que aparece en la saga de Raducin Namar es la de este parapsicólogo y gran psíquico rumano llamado Vasily Rudán. Yo a Rudán lo incluí en mi informe, aparece en mi informe que hice en el 2019 para Código Oculto, y bueno, creo que es un punto muy importante de toda esta historia. Él aparece en este libro, el primer libro de la saga de Raducina Márquez, Transylvanian Sunrise, es nombrado brevemente como forma parte de un departamento que se ha hecho muy conocido en la saga, que es el Departamento Cero. Y aparentemente ese departamento sí existió, por lo que hoy conocemos a través de Basile Rodin. Vamos a ver un poquito la historia de Basile. Voy a poner en castellano. Bien. En este artículo que encontré, que es del 2017, un artículo obviamente rumano, dice que al igual que Estados Unidos, Rusia, etcétera, en Rumania hubo proyectos militares que involucraron a clarividentes, proyectos que también tenían vínculos marginales con el fenómeno ovni, ¿no? Esto es algo que estuvo muy en boga especialmente durante la década del 70, ¿no? Estas cuestiones de las investigaciones psíquicas. Un protagonista de estos experimentos es Vasily Rodin, nacido en 1934 en un pueblo del norte de Bucovina, que entonces pertenecía a Rumania, pero ahora a Ucrania. Su madre era clarividente. Según Rodin, en esa zona, la comunicación telepática y la localización extrasensorial de recursos híbridos subterráneos se transmitían de generación en generación considerándose habilidades naturales, ¿no? Acá vamos a verlo, me parece que era un especialista también en la cuestión de las famosas varillas de radiestesia para buscar agua, ¿no? Así que es muy interesante ese punto. Bien, sigamos. A partir de 1965, Rudán participó inicialmente como sujeto humano y posteriormente como instructor en una investigación experimental realizada a petición y bajo la dirección del gobierno rumano con el objetivo de establecer comunicaciones telepáticas y la detención extrasensorial de objetivos estratégicos subterráneos. Fue considerado el investigador más avanzado en este campo, pionero en Rumania, ¿no? Espera un momentito, a ver si tengo. Vamos a poner más alto esto. Bien. Rodán trabajó como especialista gubernamental en la verificación de campo de informes elaborados por arqueólogos a raíz de estudios realizados en algunos sitios del país, tanto antes como después de 1989. Colaboró durante varios años con el mayor general Vasily Dragomir, ex jefe de la Dirección Topográfica Militar del Ejército Popular de Liberación. Localizaron mediante teledetección extrasensorial decenas de kilómetros de antiguas redes de abastecimiento de agua, murallas antiguas, diversas cavidades subterráneas, antropogénicas, etcétera. Eh, Después dice que tras analizar los resultados, el general Vasily Dragomir incluyó este procedimiento entre los métodos de localización de objetivos militares estratégicos. Rudán también llevó a cabo misiones puntuales bajo los órdenes de los generales Ilya Chaseusko y Elena Ceausescu, por ejemplo, para localizar brotes geopatógenos. Habilidades extrasensoriales. En la década de 1960, Vasily Rudán coordinó un grupo de niños cuyas habilidades extrasensoriales 1980, perdón, probó. Desconocían sus poderes especiales y participaban en las pruebas como si fueran juegos. Se dividieron en grupos, se les colocó en lugares remotos y se les pidió que transmitieran mediante el poder del pensamiento de un grupo a otro información diversa, ¿no? Estos niños, ¿no? Parece que estuvieron buscando, se los utilizó mucho para la búsqueda arqueológica, y tuvieron experiencias además de todo tipo, ¿no? Y esto me recordó en un momento a uno de los investigadores de psíquicos más importantes, que fue Andrija Pujarich, ¿no? Que trabajó para la CIA, que estuvo involucrado con Uri Geller. Un día voy a tratar el tema de Andrija, porque Andrija también estuvo trabajando con niños. Se le llamó el Space Kids, se le decía a este grupo de niños también, ¿no? Bajo la órbita de la CIA,
y fue un proyecto también bastante controvertido, ¿no? Así que bueno, había estas cuestiones dando vuelta y al parecer no sé quién ha empezado primero, ¿no? Si fue Estados Unidos o Rumania con esta cuestión, ¿no? Cómo se fueron influyendo, ¿no? Pero otro día digo, voy a tratar el tema de Pujarich, pero no quería dejar de vincular, ¿no? Como es este estudio de las conciencias, de las habilidades psíquicas, estaban muy en boga y ahora han vuelto con todo también. Bueno, vamos a seguir. A ver qué nos dice más. Bueno, vamos a escuchar, ¿no? Hay algunos informes sobre, no hay mucho sobre sobre Basila Rodán, quien aparentemente falleció en el 2021. Yo rescaté aquí una entrevista que se le hizo en el 2006 que me parece muy importante. Vamos a escuchar, a ver si la puedo poner ya para. Obviamente está en rumano, como habrán adivinado, así que la vamos a poner para escuchar en español, leer en español. Ahora sí, un poquito sobre, vas a escucharlo, Basile. Seara, doamnelor și domnilor, sunt Madalin Ionescu. Continuăm seria emisiunilor de top cu ediție de senzație și când spun asta, nu exagerez cu nimic. În anii 80, România a încercat să facă un experiment militar secret de tip, să spunem, parapsihologic în Munții Buzăului. Omul care a condus detașamentul de tineri cu capacități extrasensoriale, fiind la miezul problemei, pregătit să deschidă dosarele aici românești. Descoperiri uluitoare, urme ale unor civilizații pierdute, lumi paralele, dispariții umane, comori sacre. Nimic nu va lipsi din acest episod de excepție. De aceea vă spun, nu pierdeți cu niciun chip întâlnirea cu domnul Vasile Rudan, cercetător în psihotronică aplicată în cadrul Ministerului Apărării Naționale, cum a fost, specialist în detecție extrasensorială și vreau să vă spun, ca să înțelegeți mai bine despre ce este vorba, să vă citesc un pasaj, o declarație, să spunem, o afirmație a generalului de armată Vasile Dragomir despre invitatul meu din această seară. Am lucrat cu Rudan pentru că știam ce poate. Eu nu cred până nu văd, dar într-o zi eram împreună pe o culme cu mulți ani în urmă și căutam o bornă militară care se pierduse. Ar fi trebuit să căutăm zile, câteva zile prin iarbă. Rudan s-a învățit puțin într-un loc, a spus că a găsit direcția, a mers câteva sute de metri în linie dreaptă și la un moment dat s-a oprit. Găsise bornă. Nu credeam că așa ceva este posibil. Omul care l-a cunoscut pe Aricoanda a venit la miezul problemei și începem așa direct. Cum a ajuns, de exemplu, generalul Ilie Ceaușescu, fratele Nicolae Ceaușescu, să vă coopteze într-un proiect militar ultra-secret de tip parapsihologic? Făcuserăți experimente genul ăsta înainte? Da, experimentele au demarat în anul 1967 și au fost monitorizate sporadic. Inițial au fost monitorizate sporadic de câțiva ofițeri superiori din cadrul Ministerului Apărării Naționale. În sensul că noi efectuam experimente pe la cerere, bineînțeles, și după aceea le dădeam rezultatele. Inclusiv se fotografia totul, se filma absolut totul, noi nu aveam voie să oprim absolut nimic. Începând cu anii 70, aceste experimente, și aici mă refer la comunicații telepatice, la detecții și teledetecție extrasenzorială și la monitorizarea extrasenzorială, deci tot pe căi telepatice, a unor șefi de stat și a unor comandanți militari. Puteți de exemple de șefi de stat care au fost monitorizați telepatic în perioada respectivă? Nu aș dori să dau asemenea exemple, dar șefii de stat din principalele țări socialiste. Nu. Nu? Nu. De spațiu occidental. Da. Asta e ce mai interesant. Da. Și pe parcurs, aceste cercetări au intrat sub controlul generalului Ilie Ceaușescu și dumnealui ordona ce anume urmează să se cerceteze, în ce locuri, bineînțeles la recomandările noastre. Ceea ce îl interesa în mod deosebit pe domnul general era înființarea unei unități militare specializată în detecții extrasenzoriale și comunicații telepatice, deci o unitate PSI, pentru că la o discuție
pe care am avut-o cu domnul general la Ministerul Apărării Naționale, dumnealui a spus că atunci sovieticii și americanii erau cu mult mai avansați decât eram noi în aceste cercetări de frontiere, e vorba de cercetări de CIP, desigur, și că e cazul să... Avem și noi efecțiune. Da. Cum a fost acel caz cu echipa de copii telepați pe care o coordonați? Că de aici a pornit practic. Da. De ce s-au început cercetările experimentale cu ajutorul copiilor? Și de aici va reieși și un carusel circulației informațiilor pe care atunci nu vădeam. Niște cercetători din Statele Unite au descoperit că până la vârsta adolescenței, copiii au capacități extrasenzoriale cu mult mai mari decât adulții sau tinerii. De ce? Pentru că mă refer la copii sănătoși, copiii dispun de o rezervă bioenergetică pentru creștere, pentru dezvoltare psihomotorie, iar cei sănătoși care au un plus energetic sunt puși în situația să alerge, este situația ca să consume energia. Asta. Mai mult, cercetătorii americani descoperiseră că persoanele apte pentru comunicații telepatice, pentru detecții extrasenzoriale, că aveau un fel de particularitate anatomică în spatele genunchiului. Noi am preluat aceste rezultate ale americanilor și am extins prima dată cercetările asupra copiilor și a posibilităților telepatice. Poate o mică pauză. Le reamintesc telespectatorilor care poate n-au deschis de la început, să zicem, televizorele pe emisiunea Miezul Problemei, deși lucrul ăsta e greu de crezut, că în această seară vor fi martorii unor, să zicem, informații de excepție, multe în premieră, la televiziune în România după 1990, o persoană care chiar știe ce spune, o persoană care a coordonat experimentele militare de tip secret, de tip parapsihologic, și veți vedea ce descoperiri au fost făcute. Merită să urmăriți această ediție, care cu siguranță va cunoaște și alte episoade la timpul potrivit. Unde se derulau experimentele? Pentru că asta este important. Aici, iar e un experimentele se derulau practic în 4 zone din țară, alternativ, inițial. După aceea s-a stabilit ca poligonul respectiv să fie Mițăluș Ultilat și să fie în Curbura Buzăului. un spațiu anume? Da, e un spațiu situat dincolo de la Curbă, deci e un lac da? Și într-o zonă total nelocuită. E o zonă care nu există în circuit turistic? Nu. Iar timp de 5 ani și jumătate, aproape 6 ani, accesul turistilor a fost oprit. Justificarea care era? Justificarea oficială? Nu s-a dat niciodată. Deci erau restricții? Da. Pentru eventualii pasionari. Exista o limită care nu putea fi depășită nici de turiști, nici de... Dar era păzită zona? Da. Deci era păzită de militari? Da. De ce s-a ales această zonă? Pentru că pe parcursul anilor, acolo au fost observate o serie de fenomene fizice și geofizice care nu puteau fi explicate. De pildă, într-o zonă adiacentă poligonului respectiv, la anumite date ale anului, nu la date fixe, se producea un fenomen și meteorologic și geofizic care n-a putut fi explicat de fizicieni. De pildă, inițial se forma o emisferă de un albastru intens, un azurin intens, dar care era delimitată în spațiu. Un fel de cupolă? Un fel de cupolă. Cupola aceasta a fost văzută acum 2 ani și de ziarista
dinamică care a fost mine în zonă. Nu credeam că în luna noiembrie se mai poate. Bueno, no, es muy interesante, ¿no? Les recomiendo este video, ¿no? Y él en un momento dice que el departamento cero, donde él participó bajo el ala del gobierno rumano, se creó en el año 1968, que más o menos, 67, dice él, que más o menos coincide, ¿no? Con lo que dice Radu Sinamar, que también se creó por esa fecha, ¿no? Y esto, bueno, habla del protagonismo de Basile Rudán en la saga de Radu Sinamar como un personaje vital, ¿no? Después llega una parte del video, casi al final, que me ha hecho un poco ya dudar del personaje, porque hace unas reclamaciones con respecto a tecnología secreta alemana, ¿no? Que estaba muy, muy en boga ya por esos años, ¿no? Comete los errores que cometen todos, ¿no? Cuando hace mención, está un poco, ahí lo noté un poco crédulo a Basile Rudán, ¿no? Pero más allá de todo, me parece que es un personaje muy, muy interesante, ¿no? Del que se sabe muy poco. Tengo entendido, como dije, falleció en el 2021. Estuvo después, parece que un periodo que estuvo muy, muy paranoico con respecto a que era muy perseguido por sus actividades. Pero bueno, me parece que es importante tenerlo como dentro de, para futuros estudios, ¿no? Así que bueno, realmente ha sido muy interesante todo lo que se puede lograr con respecto a Basile Ruda.